Salutare, echipe, într-un episod de Agario. O să încercăm să ne facem mari. Și nu, dacă vă place ceea ce fac cu YouTube, să lăsați un like și să vă abonați. Avem skin de muzică. Și am văzut că cum zice, la videoclipul cu Samp, primul episod cu Samp, am strâns multe vizionări. Chiar sunt mândru. Am strâns 52 de vizionări, mi se pare. Și nu știu câte like-uri. 5 like-uri. Bun pentru un începător ca mine și 13 abonați. Este prea bine. Să micăm pe acești. Ce vrea acest tip? Mănâncă-mă, simte stupid. Joc pe net pentru că n-am mai jucat pe Steam pentru că nu. Lăsăm decât mânia atâta. Să vedem cât bani avem să ne luăm alt skin la level 10. La level 5. O să mai facem levele. Cred că mâine o să postăm, cred că o să postăm Samp pe acel server. Ce mare e asta? Le uit pe 7. Dar cum am mâncat că eram în... Îi dăm la lev. Vreau să fac level mare și de-aia dau la experimental. Și mă fac să iau de pe fundal bubuieli pentru că un unchi face acolo o construcție. Adică strică niște camere. Și sper să vă placă. Ce... A băgat ca pe Steam. Tare chestia asta, n-am știut. Și deci e virusul ăla. S-a blocat, dar o să filmăm 8 minute, așa. Nu o să filmăm mult pentru că trebuie să plec la școală. Atâta, n-am fost atent. Ca să văd cât ceas. E 9, e bine, avem timp. Și acest videoclip o să apară mai pe seară. Fugim de acest șarpe. Vreau să ajung pe locul 7. Da, de ce am făcut prostia asta? O, m-a spawnat chiar lângă asta aici. Uite, oameni jegoși.
disperați. Am jucat pe Steam cu niște prieteni și am făcut un clan ăsta. Și eram mici. Și era niște de-ăștia mari, erau chiar proști, ne atingeam de un virus de ăla, de space, ca să ne mănânce, disperați. Și cred că aici o să încheiem și acest episod. Sper că a fost scurt, scuzați asta. Și dacă v-a plăcut, nu să dați un like, să vă abonați la acest canal. Baftă!